Bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați venit la o nouă ediție Voi cu Voicu. Le mulțumesc foarte mult partenerilor noștri de la Crown Plața. Avem mai multe subiecte interesante în această seară. Ne-am obișnuit cu toții să vedem partea goală a paharului și să ignorăm aproape frecvent partea plină a paharului. Suntem în permanență nemulțumiți. Dacă plouă, de ce plouă? Dacă ninge, de ce ninge? Dacă e frig, de ce e frig? Ei bine, o să vedeți ce important este și cât de important este să gândim pozitiv, să gândim cu recunoștință și cu admirație și o să vă explicăm în această seară împreună cu invitații mei și din punct de vedere științific ce se întâmplă între creier și inimă atunci când primim lucrurile așa cum sunt. Asta nu înseamnă să nu ne dorim mai mult, dar înseamnă că trebuie să știm cum anume să ne dorim. Maria Timoc, prietena noastră, scriitoare, și Marius Ghidel, de asemenea prietenul emisiunii Voi cu Voicu. Marius, scrii tot timpul. Eu dacă aș scrie ca tine, aș fi, probabil, scriitoare, nu? Glumesc. Ce ai mai scris? Nu este vorba de scris. A adunat tot felul de întrebări și răspunsuri de pe Facebook sau discuțiile private. Și le-am strâns într-o carte. Așa. În trei cărți. În trei cărți. A fost o carte inițial, dar a fost împărțită în trei. Adică când te-ai pus să scrii? L-am strâns doar. L-ai strâns doar. Asta pentru că oamenii au foarte multe întrebări. E cel mai important ca această carte să răspundă întrebărilor oamenilor. Maria, zi-ne în primul rând cum se numesc cărțile și când vor fi lansate și apoi să lansăm practic discuția cu Marius. Da, deci este o singură carte de fapt și cu întrebări și răspunsuri la întrebările oamenilor obișnuiți, ale noastre, ale tuturor. Sunt și întrebările mele și ale tale și ale tuturor. Una se numește exerciții de apreciere, alta exerciții de admirație și alta exerciții de recunoștință. Este o carte pe care în care vom regăsi o plajă foarte amplă de subiecte de viață, probleme de viață, începând de la probleme care frământă ființa umană în legătură cu Dumnezeu, cu felul în care mâncăm, cu modul în care trăim, cu modul în care ne trăim emoțiile în mod special, emoțiile fundamentale și în mod special emoțiile negative. Cartea va fi lansată duminică, pe 27 noiembrie, la Sala Dales din București, unde avem niște invitații foarte special, pe domnul profesor Dan Farcaș. Îl salutăm pe care domnul profesor Farcaș. Îl cunoști, da, tu foarte bine. Și avem și un cititor care va fi la prezidiu, un cititor fidel al lui Marius și a cărui viață s-a schimbat ca o consecință a practicii pe care a făcut-o după citind cărțile lui Marius. Este și o persoană care știe să explice ce i s-a întâmplat și cum i s-a transformat viața. Adică, gândind pozitiv, automat a atras în viața lui lucrurile bune, nu? Nu neapărat, nu doar gândind pozitiv, gândind conștient mai degrabă. Conștient, okay. Și înțelegând ce i se întâmplă. Și mai avem un invitat surpriză, care este singurul compozitor de muzică terapeutică din România și care va fi prezent la lansarea noastră. Foarte tare. Gheorgheiov. Hai, și acum hai să intrăm propriu zis în subiectul cărților, care este de fapt subiectul cu care ne confruntăm fiecare dintre noi în fiecare zi. Zic. Nu știu dacă zic bine, Marius. Da. Eu am folosit două principii în scrierea acestor cărți, dar și în general toate celelalte cărți, cele patru cărți pe care le-am scris. În anii 1980 era un curent în România de scriitoricesc, se numea? Erau 80-iștii, era textualism. Textualism se numea. Adică ei ce făceau? Scriau propoziții scurte și care îndreptau foarte concentrate și îndreptau în direcții diferite, astfel încât invitau la reflexie. Deci nu se citea ca un roman obișnuit, ci trebuia să te oprești la fiecare pas ca să poți să înțelegi despre ce vorba. Dar te îmbogățea sufletește foarte mult. Deci acest principiu l-am pus și un al doilea a fost că raportarea a fost schimbată, am schimbat-o de pe trup
noi funcționăm concepte cu valoare mare de generalitate și raportarea se face la trup, adică eu sunt trupul, eu trupul. Și am schimbat pe suflet. Și atunci am luat diferite cuvinte, conceptele uzuale și le-am dus pe suflet. Să vedem cum funcționează sufletul, pentru că sunt două ființe în noi. Este ființa egotică, care urmăște interesul personal pe primul plan, și ființa divină, care se numai numește suflet, Iisus sau Dumnezeu. M-am folosit de faptul că am avut experiențe și am văzut cum, care este structura noastră. Între 0,5 și 3% este parte materială și restul, peste 97%, este suflet. Și sufletul este chiar divinul, care ne privește din interiorul nostru. În același timp ne privește și din afară, prin ochii celorlalți, dar și prin fiecare atom din jurul nostru sunt infiniți ochi divini care ne privesc. Și noi, ca să avem o viață fericită, trebuie să nu funcționăm pe ego, pentru că ego întotdeauna generează adversitate. Adică când urmăști binele tău mai presus de toate, atunci divinul Dumnezeu, care apără binele tuturor, vine împotriva noastră constrângător. Deci noi, în momentul în care facem totul pentru binele nostru, creăm un dușman, un adversar sau un concurent care ne va zdrobi, pentru că noi ce facem? Absolutizăm o parte și ignorăm alte. Întotdeauna orice situație de viață are foarte multe aspecte și ăla pe care le ignorăm vin împotriva noastră constrângător. Astfel încât atunci când absolutizăm, creăm un dușman, un adversar și îi dăm și puterea să ne zdrobească. Deci calea egotică este o cale închisă, nu duce niciunde, decât la suferință, o suferință mai mare. Pe când sufletul funcționează așa cum a spus Domnul Iisus, întoarce și obrazul celălalt, își dă și cămașa de pe el, nu caută binele său niciodată și făcându-l cu acesta, el doar iubește. Iubirea nu are nevoie să fie iubită, iubirea nu are nevoie să primească nimic din față. Noi nu avem încredere în Dumnezeu că dacă ne-am comportat așa, viața noastră ar deveni miraculoasă automat, pentru că imediat preia divinul viața noastră și nu știe ce să facă ca să ne facă mai fericiți. Deci ce e acolo? Admirație, recunoștință? Apreciere. Apreciere. Da. Cred că Marius să facă așa o mică completare. Vreau să spună că noi, ființele umane, suntem prea mult atașați de corpul nostru și ne identificăm cu el, de fapt. Mulți oameni nici nu știu că sunt mai mult și altceva decât un corp, că au un suflet mai profund. Noi exprimăm cuvântul suflet, dar nu trăim neapărat în funcție de acest suflet și experimentăm foarte puternic atașamentul de corp. Atașamentul de corp înseamnă dorințe foarte puternice în legătură cu corpul și o identificare prea mare cu tot ce înseamnă fizic. Ni se pare că raportăm totul la corp, fără să conștientizăm neapărat, deși oamenii sunt și sufletiști, au și ideea despre suflet, dar nu trăim încă suficient de conștient în legătură cu forța interioară, cu frumusețea, cu grația pe care o are sufletul nostru cu adevărat, pentru că acolo este partea divină din noi. Și Marius spune că dacă noi ne-am întoarce la această conștientizare, am trăit mai apropiați de ceea ce este divinul care este în noi, și ne-am abandonat puterii lui. Trăim mai puțin conectați cu lumea materială, cu preocupările noastre din viața de zi cu zi și făcând asta, dând într-un fel sau altul lucrurile în voința divină, lucru care se apropie foarte mult de religie, ideea asta, lăsând ca totul să se întâmple în voința divină, dar având și starea potrivită și apropierea și pacea interioară și grația divinului care strălucește în noi, nu ne lipsi nimic. Nouă ne lipsesc lucruri tocmai pentru că credem că chiar trebuie să facem, noi trebuie să facem. Și investim aceste lucruri din lumea exterioară cu puterea lui Dumnezeu. Investim banii cu puterea lui Dumnezeu. Facem Dumnezeu din bani. Facem Dumnezeu din lucrurile noastre, din obiecte. Nu știu dacă ai observat că
chiar și nouă ni se întâmplă uneori să ne supărăm pe un om sau pe un copil că a stricat un obiect, că a stricat o vază, o farfurie. Asta n-ar trebui să se întâmple. Pentru că omul acela a greșit, a greșit este omenește și un obiect chiar nu contează. De ce contează un obiect mai mult decât copilul? Absolut nu. Iată că nu, în esență nu, dar totuși cu toții am trecut prin etapa asta de confuzie din punctul ăsta de vedere și ne-am certat copiii că au stricat un obiect sau că au spart un lucru sau că au făcut ceva în legătură cu lucrurile. Uneori mașina devine, ne închinăm la mașină sau la case sau la lucrurile noastre. Ei, Marius spune, du-te înapoi la Divinul care este înăuntru tău, trăiește în conexiune cu el cât mai profund, îl vei conștientiza astfel cât mai puternic și tot ce ai nevoie ți se va întâmpla de la sine. Nu este nevoie să te lupți pentru lucrurile lumii. Sigur, nu înseamnă că trebuie să stai cu mâinile în sân și să nu faci nimic. Sigur, te duci la serviciu, lucrezi. Da, că există și pe, adică, pe tema asta mulți oameni care sunt confuși și cred că erau chiar niște niște nu snoave, dar chiar povestioare care vin de undeva de prin Orient, cu de exemplu un tip care așteaptă să-l salveze Dumnezeu de la nec și el se urcă pe acoperișul casei și îi se trimite o barcă, îi se trimite un elicopter, mai vine o echipă de salvare și el le spune: "A, păi nu, eu aștept să vină Dumnezeu să mă salveze." Și bineînțeles că omul moare și când ajunge în rai, îl întreabă pe Sfântul Petru: "Păi bine, bine, uite, eu sunt credincios, am crezut în Dumnezeu și l-am așteptat să vină să mă salveze. Spune-mi și mie, de ce nu m-a salvat?" Și Sfântul Petru îi spune: "Păi, măi omule, ți-a trimis o barcă, ți-a trimis un elicopter, ți-a trimis echipa de salvare. Dacă n-ai vrut, tu nu înțelegi că Dumnezeu lucrează prin oameni." Deci, să nu înțelegem că a ne duce către Dumnezeu înseamnă să stăm cu mâinile în sân. Înseamnă să trăim normal, să mergem la serviciu, să facem lucrurile care țin de noi. Dar în armonie. În armonie interioară și să nu credem că putem chiar tot. Și să nu pretindem că facem lucruri pe care de fapt nu le putem face. Dar cele pe care le putem face să nu le mai spunem, să nu mai spunem nu pot să le fac. Dar cum? Păi pur și simplu conștientizând că poți să le faci, poți să speli vasele, sunt multe persoane, vai, dar eu nu pot să spăl vasele, eu nu pot să gătesc. Înveți, ăsta se învață, sunt lucruri pe care le putem face. Nu e adevărat că nu putem, pentru că hrănind acest fals nu pot, hrănim de fapt o emoție negativă, o negativitate energetică interioară și ne îndepărtăm de adevărul divin. Pentru că adevărul e că aceste lucruri le putem face. Putem să învățăm, putem să creștem, putem să trăim mai frumos, putem să fim mai buni. Și multe, multe lucruri din viața de zi cu zi pe care le putem face, să nu îi spunem nu pot. Pentru că acest nu pot este periculos, este invalidant. Mulți oameni ajung să nu mai poată merge pentru că spun permanent. Ani de zile, e vorba de o problemă de ani. În ani se acumulează. N-am spus că spui nu pot să merg colo, nu pot să merg dincolo și te trezești că nu poți să mergi. Nu, dar după ani de zile nu pot să merg colo, nu pot să merg dincolo, nu pot să fac aia, nu pot aia, nu pot să mă ridic, nu pot. Ajunge așa. Îți determini cumva, îți autodetermini stare. O stare negativă, da. Marius, recunoștință, ce vrei să spui prin asta? Sigur că majoritatea dintre oameni, și eu cred că suntem din ce în ce mai mulți, zicem, Doamne, mulțumesc pentru ce îmi dai. Și suntem cumva recunoscători pentru fiecare clipă, pentru fiecare moment, pentru fiecare poveste și așa mai departe. Recunoștință înseamnă să-i mulțumești Dumnezeu și atunci când îți dă ceva mai greu, să zicem, mai greu de dus sau... Da. Da, pentru că noi trebuie să trăim pe pământ ca o ființă a cerului, că asta suntem.
nu ca un ego, ca un eu. Corpul reprezintă partea cea mai mică, 0,5-3%. Și nu ar trebui să-i acordăm toată atenția și să facem totul pentru el. Pentru că în greșeala noastră că trăim exclusiv în lumea aceasta. Și din cauza aceasta ea capătă valoare pentru noi și importanță. Dar dacă am trăit ca suflet, atunci noi am venit aici, de fapt, ca să depășim această lume, nu ca să ne prindem de ea. Pentru că dacă ne prindem, atunci nu mai putem să urcăm lumea de dincolo. Lumea fiind secundară, doar îți ia din energia subtilă. Și atunci, când trecem în lumea de dincolo, nu avem cum să urcăm, pentru că nu avem forță. Dă exemplu de o zi în care trăiești doar cu sufletul, Marius. Cu sufletul, întotdeauna, spre exemplu, când te duci la servici, te duci pe jos, nu cu mașina, la servici faci totul pentru ceilalți, nu te aperi și nu fugi. Când treci pe lângă o plăcintărie, trebuie să ai forța și ți-e foame, să ai forța să spui nu plăcintei, să ai forța să spui nu plăcintei, pentru că tot ceea ce este material îți ia din energia subtilă. Deci mănâncă din noi exteriorul, fiind secundar, doar îți ia din viață. Noi trebuie să dăruim mai mult decât luăm și să ne înfrânăm continuu, pentru că numai prin aceste două operații noi câștigăm energie subtilă. Energia aceasta vine de la izvorul vieții, de la Dumnezeu, este chiar divinul în persoană și diferită de energia materială, care este foarte joasă. Noi trăim cu această energie care vine de sus. În momentul în care materia devine dominantă pentru noi, noi pierdem viață și murim mai repede. Lucrul ăsta este spus clar de în Tao Te Ching, peste 6.000 de ani vechime, care zice așa, omul care este preocupat exclusiv de lumea aceasta va avea o moarte brutală. A spus-o clar. Și vreau să spun despre suflet puțin, să completez pe Maria. Am fost în interiorul meu și am văzut cum este sufletul. În foarte multe experiențe. Sufletul are o culoare alb-gălbuie și este strălucitor. E format din steluțe care clipesc continuu. Și ocupă tot spațiul, de la picioare până la cap. Odată eram în stare de semiveghe și toate aparatele din casă s-au deschis, televizorul, telefonul și mașina de spălat care era uitată în stand-by. Tot ce era în stand-by a fost deschis. Și când am deschis ochii, am văzut prin fața televizorului trecând acest suflet care este ca un batic când este liber și ieșit din noi, dar nu total, deci doar o parte din el ieșit în afară, se plimba prin casă și era ca un batic care se unduia așa foarte frumos și avea un surâs interior, avea un zâmbet interior. Era foarte tacticos. Când m-a observat că l-am văzut, a venit repede spre mine și a intrat pe toată suprafața corpului și m-a lovit cu capul de perete. Dar foarte puternic, de o săptămână, am stat cu un cucui aici. Deci ce mi-am zis după aceea? Ia uite de măi, ăsta este fericit continuu și îmi fac probleme degeaba. Deci noi cu ego-ul nostru, cu eu-ul nostru, ne facem probleme fără rost, dar el nu are nicio treabă. Pentru că în momentul în care vin fericirile și neplăcerile, e doar o problemă de faptul că noi îi punem etichete negative, ele sunt de fapt vindecarea. Toate lucrurile care nouă nu ne convin, vin de la divin și ne distruge într-adevăr ego-ul. El suferă, are drame personale, plânge și se vaită, dar sufletul este fericit. Sfântul Ioan Gură de Aur spunea lucrul acesta, dar pe invers. Când trupul tău este bine și se bucură, sufletul tău își așteaptă pe ira. Și Rumi ceva asemănător, când trupul tău este bine și se bucură, sufletul tău suferă. Deci asta înseamnă că doar o problemă de etichetare. Noi spunem rău la ceea ce ne distruge ego-ul, dar ne salvează viața. Bun, dar lucrurile rele sunt lucrurile rele. Războaiele sunt războaie. Criza e criză. Sărăcia e sărăcia. Adică toate lucrurile cum acestea... Cum să le privești astfel încât să nu-ți bată deci la ușe anaful, deci, factura, hai să zicem ce e boala. Boala este un mecanism divin care ne blochează tendința noastră de a acumula cât mai mult bine pentru noi. Pentru și ego. De ce îi faci așa? Pe asta facem fiecare, că ăsta este modelul. Noi fiind suflet, noi nu suntem interesați să facem totul pentru binele nostru, ci pentru ceilalți. Pentru că noi suntem un suflet comun. Sufletul nostru este comun cu toate sufletele. La 15 secunde în spatele formei, suntem aceeași ființă. Am fost acolo, dincolo de fluviul de gânduri și am văzut că suntem una cu tot ceea ce există. Deci noi nu putem să luptăm pentru că luptăm cu fratele nostru. Inclusiv soarele, Oceanul Pacific, muntele Himalaya, toți sunt la 15 secunde în spatele formei, sunt divinul, sunt spațiu de punctea lui de fericire. Și mai mult, sunt un punctuleț acolo, în spațiul acela. Când ajungi acolo, însă nu trăi decât câteva secunde,
și la un moment dat vezi că tot infinitul ăla vine și se închide în tine. Ceea ce spunea și Eminescu, punctul acesta, mult mai mic ca boaba spumii, este stăpânul fără margini peste marginile lumii. Ce și tu? Da, deci Marius, spre deosebire de mulți dintre cei care predau acum spiritualitate, el nu predă ceva ce a învățat. El spune ceva ce a trăit. Trăirea, experiența e diferită. Este diferită și te plasează la alt nivel de conștiință. Vorbești, poți să vorbești lucrurile, să spui lucrurile de la alt nivel. Asta e diferența dintre Marius și mulți, foarte mulți dintre cunoscătorii de spiritualitate. Adică una este să citești o carte și alta este să trăiești ce scrie în carte. Asta este diferența dintre Marius și cei care vorbesc despre spiritualitate în general. Dar tu cum ai ajuns, Marius, să ai toate aceste... Hai să le spunem experiențe, ca să fie bine. L-am întrebat pe domnul profesor Dan Farcaș dacă cunoaște pe cineva care își amintește din lumea de dincolo, pentru că asta este partea cea mai esențială la Shangri-La, spre exemplu, la prima carte. Și a spus, are o bibliotecă mare, tot peretele, și a spus că nu a întâlnit așa ceva. Nu știu, mi s-a dat această legătură care a rămas continuă. Mi-amintesc din lumea de dincolo toate etapele de venire a sufletului în viață, și nu am o explicație de ce se întâmplă lucrul ăsta. Spre exemplu, și toate experiențele pe care am trecut au fost inițiatice. Adică sunt pași în evoluția omenirii. Spre exemplu, pe la 5 ani, când mi s-a destrămat camera și în locul ei a apărut spațiul acela de puncte aurii de fericire, eu am experimentat că lumea aceasta este Maya. Alții citesc, iau cunoștință, nu? În lumea indiană lucrurile astea se află. Dar am trecut prin ele. Le-am trăit. Maya înseamnă iluzie, ca să le spunem ascultătorilor noștri, că poate nu toată lumea știe ce înseamnă Maya. Înseamnă iluzie, adică lumea aceasta este de fapt o iluzie. Corpurile noastre și tocmai noi investim foarte multă energie pentru a ne construi această iluzie. Care nu e dincolo. Nu există care așa nu ceva dincolo. Deci noi investim o viață întreagă pentru ceva, pentru nimic. Mulți care merg în lumea de dincolo și se întorc înapoi din experiențe out of death, dincolo de moarte, sau moarte clinică, sau comă, când se întorc înapoi, ei se fac slujitori. De ce? Pentru că dincolo nu sunt mașini frumoase, nu sunt bani, nu sunt bănci, nu sunt casă, nu-i nimica. Deci își dau seama că valoarea cea mai importantă este doar sacrificiul de sine pentru celălalt, jertfa. Pentru că prin jertfă urci în lumea de dincolo mai apropiat de tronul Tatălui Ceresc și asta este toată miza. Noi venim aici pentru dincolo, ca să ne apropiem cât mai mult de Creator. Pentru că cu cât ești mai aproape de Creator, cu atâtea mai multe grade de libertate. Noi îi zicem rai. Deci nu mai ai presiuni. Și cu cât omul se leagă mai mult de materie, cu atât nu va mai putea să urce dincolo, nicio șansă. Și intră în lumea deschisă de Ilie Cioară, în cartea lui Moartea, morții și desăvârșirea, până la fluviu de gânduri. Acolo este vaiet. Dar faptele bune nu se pun nicăieri, Marius? Faptele bune, da, se pun și contează. Dar noi trăim mai mult ca ego, adică urmărim un interes propriu. Și cădem foarte ușor de dimineața până seara. Foarte ușor, pentru că pierdem energie subtilă pe plăcere. Și toate plăcerile astea, de fapt, ne ia din viață, ne ia din durata de viață și la sfârșitul vieții nu mai putem să urcăm, pentru că numai înfrânarea și dăruirea sunt metodele prin care noi putem să urcăm. Adică facem rost de această energie subtilă care e diferită de energia materie. Și asta înseamnă că nu-ți mai poți oferi nicio plăcere. Ba da, poți, deci în momentul în care te înfrânești și dăruiești, ai suficientă energie ca să ai de unde să pierzi. Oricum, plăcerile lumii, pentru că lumea fiind secundară, îți ia din energie, dar ai de unde să pierzi. Eu nu înțeleg mai. În povestea asta, încerc să explic eu puțin asta, ce vrea să spună Marius. Povestea cu plăcinta. Cum să refuzi plăcinta? Ai spus tu foarte frumos. Ai da, desigur, eu fiind pofticioasă. O uimire, da, o uluire. Sigur, niciunii dintre noi n-am refuzat plăcinta. De fapt, plăcinta aia, să zicem că este simbolic ceva bun. Absolut, ceva, da. O delicatesă oarecare pe care ne-o plăcere, dorim și ne place. Pentru că, dar noi nu suntem uneori putem să ne facem plăcerea, numai că noi tindem în mod repetat. Știi că sunt niște experimente care se fac pe șoareci și la un moment dat ăștia încep să devină dependenți de
nu știu, le pun zahăr sau ceva, cercetătorii acolo ca să facă experiențe pe ei și devin așa de dependenți că repetă continuu gestul ăla și se duc tot timpul la zahărul ăla și se duc în locul ăla ca să primească zahărul. Așa suntem și noi. Devenim condiționați de plăcere și vrem tot timpul să experimentăm această plăcere. Și vrem din nou și din nou plăcintă. Și mai vrem o plăcintă și mai mare și una și mai mare și ceva și mai bun și mai frumos și o casă nu cu 3 camere, cu 7. Problema este că începem să îl vedem pe Dumnezeu în această plăcintă, în această prăjitură, în aceste lucruri plăcute ale vieții. Și credem că sursa energiei noastre, a vieții noastre, e acolo, undeva afară. E în prăjitură, e în casa pe care am făcut-o, e în mașina tot mai mare și mai frumoasă. Și începem să ne închinăm la aceste lucruri materiale care sunt idoli, de fapt. Uh-huh. De aceea ni se iau aceste lucruri materiale adesea când devenim prea atașați, ca șoarecele ăla care se duce tot timpul să-și mai facă iar o altă plăcere. Pentru că noi uităm care este sursa energiei. Sursa vieții noastre este Dumnezeu. Divinul care este înăuntru nostru și pe care îl putem simți, îl putem descoperi din ce în ce mai mult, tocmai renunțând la uneori, nu întotdeauna, n-am spus întotdeauna, noi suntem și oameni și trebuie să trăim și ca niște oameni, să mai mâncăm și o prăjitură, să mai mâncăm, dar iată și religia, din când în când mai ținem și post. Postul nostru, ăsta este sensul lui, de a ne opri de la plăceri și toți oamenii care țin post experimentează o stare de bine după vreo săptămână, două, trei de post, încep să experimenteze o creștere a nivelului de energie, a stării interioare, o stare de bine în interior. Încep să te simți mai ușor, încep să ai nevoie de mai puțin somn. Încep să se schimbe lucrurile cu tine. De ce? Pentru că tu, renunțând la plăcerile culinare pe care ți le faci în viața de zi cu zi, te reconectezi automat prin renunțarea ta la sursa divină, la energia divină, la Dumnezeu care este înăuntru tău. Și El ți se face cunoscut ție printr-o creștere a stării tale de bine, printr-o creștere a stării de iubire, de bucurie, de pace cu tine însăți, de bunătate, de blândețe și așa mai departe. Voi să completezi ceva, Marius, te rog. Da. Vreau să spun că fiind 0,53% și partea materială este foarte mică, că am fost acolo și am văzut, partea cea mai importantă este sufletul. La moarte, spre exemplu, când sufletul zice hai, trupul care este foarte mic, nu poate să facă absolut nimic, este supus, el este doar ca o umbră. Apoi vreau să spun că în momentul în care când vrei să mănânci o plăcintă și nu o mănânci, atunci energia care se pierdea pe plăcintă se întoarce și are voie să deschidă poarta cerului, care e foarte grea. Deci poarta cerului se deschide cu greu numai în momentul în care spui nu la atracțiile vieții și tu dorești foarte mult. Când dorința e mare și spui nu, atunci se deschide poarta cerului. Spre exemplu, vin de la servici foarte obosit, aș vrea să stau jos că toată ziua am stat în picioare și nu stau jos. Atunci când nu stai jos, energia nu se pierde pe materie, se întoarce și deschide poarta cerului și primești o energie înaltă vibrațională din care se fac situațiile favorabile de mâine. Deci noi nu suntem interesați să adăugăm cât mai mult bine la noi, ci să nu adăugăm. Pentru că e o problemă de golire de sine. Golul este cea mai mare putere a Universului. El se obține în momentul în care tu te retragi. Când nu faci totul pentru interesul tău, ci faci totul pentru celălalt și le dai întâietate. Atunci faci golul, este ca un piston aici. Se împinge ego, sufletul. Deci când faci totul pentru tine, ego împinge sufletul dincolo de linia roșie subțire și atunci când sufletul a trecut de linia roșie, el, pentru că este una cu toate sufletele, poate să comande ceva din față să vină împotriva ta. Noi zicem că omul acela e de vină, dar nu e de vină decât sufletul nostru care îl pune să ne corecteze, pentru că în momentul în care noi suntem înfrânți, noi ne încărcăm cu viață și sufletul se înalță atunci. Deci noi avem nevoie de pierdere ca de aer.
Adică neplăceri, pentru că neplăcerile sunt deva vindecare. Adică ego-ul este distrus, într-adevăr, dar sufletul atunci se purifică. Deci noi eu nu trebuie ceva, Dumnezeu ne vrea fericiți. Ce spui tu acum e în completă contradicție. Aceasta este fericirea, este fericirea sufletului. Așa cum spunea Sfântul Ioan Gură de Aur, când trupul tău este bine și se supără, sufletul tău își așteaptă pe ira. Deci ca el să fie fericit, trebuie ca materia să fie constrânsă. Dar de ce trebuie să suferim? Chiar nu este fizic? Vorba de suferință. Noi nu suntem trupul. Noi credem că suntem trupul prin faptul că mereu îl întreținem. Adică facem totul pentru el, mâncăm de trei ori pe zi. Dar în momentul că ai mănânci o singură dată pe zi, o să îți dai seama că de fapt ești suflet. Și imediat simți o stare de ușurătate și de eliberare. Tocmai suferința e o consecință a faptului că inversăm prioritățile și în loc să ne ducem la sursa divinului, care este viața noastră și acolo în el este sursa vieții și tot ce ni se întâmplă bun și tot ce ni se întâmplă minunat și frumos și extraordinar în existență, prima dată e de la Dumnezeu, de aia se spune că să-i spui prima dată mulțumesc lui Dumnezeu și pe urmă omului care te-a sprijinit sau te-a ajutat. Sigur că Dumnezeu se exprimă prin oameni. Deci, sursa suferinței noastre, nu spun că trebuie să suferim. Nu trebuie să suferim. Noi suferim automat ca o consecință a faptului că încălcăm legea iubirii. Probabil iubirii. Divină a iubirii. Da. Cum încălcăm legea iubirii, Marius? Foarte simplu. Ni se spune foarte clar... Dacă, cum să faci să scapi de săgețile arcașului? Și soluția este să stai lângă arcaș. Nu te mai ia la țintă. Atâta timp cât suntem în bătaia lui, adică la distanță de el, vom fi loviți automat. Dar suntem loviți ca să fim aduși înapoi, să stăm cu el. Deci noi nu vom putem, niciodată nu o să putem să fim fericiți decât cu el, cu divinul, nu cu lumea. Lumea este secundară. Nu se poate să o pui pe primul plan. Că aici asta înseamnă căderea. Și căderea din rai care s-a întâmplat atunci, tot din cauza asta s-a întâmplat, noi cădem fiecare dimineață din rai. Pentru că punem lucrurile lumii, planurile noastre, proiectele noastre pe primul plan și nu asta este scopul vieții. Și atunci dimineața ce faci? Când ai o zi grea, importantă, plină cu de toate, te abandonezi. Deci nu te gândești, e foarte important să nu te gândești la un rezultat fericit, bun, pentru că imediat îți vine pe invers și stai într-o stare din aceasta fără așteptări. Te duci, adică să propui să faci ceva, dar nu te gândești la rezultat. Ai încredere că ceea ce trebuie să faci se va întâmpla cu bine și va fi bine pentru tine. Ai încredere, ai această credință. Iar dacă lucrurile nu sunt bine din punct de vedere al minții, nu înseamnă că nu sunt bune. Mintea crede că un lucru nu e bun, dar ulterior... pe verificare asta, pe evenimente de viață și viața ta și oricine poate să verifice asta, că multe dintre lucrurile care s-au dovedit a fi inițial rele, negative sau aducătoare de suferință au construit ceva, te-au dus în sus, au participat, au pus umărul la ceva bun în viața ta sau în viața omenirii. Practic, noi, fără oricare evenimentul de viață, cât de negru, cât de dezastruos ar fi fost el, n-am fi fost cei care suntem astăzi. Fiecare este clădit de evenimentele pe care le-au trăit, de iubirile din trecut, de suferințele prin care a trecut. Știi că adesea, chiar apropo, dacă ne gândim la dragoste, nu poți să apreciezi o persoană care te iubește cu adevărat dacă n-ai suferit înainte. S-ar putea să nu-ți dai seama, să nu o vezi, să nu fie destul de vizibilă pentru tine și să ratezi o experiență teribil de frumoasă pentru viața ta și poate chiar destinul. Deci, experiența de suferință este necesară. Este necesară pentru că ne ajută să conștientizăm, ne ajută, iată, cum spune și Marius aici, să apreciem, să fim recunoscători, recunoștința. Aceste trei stări, apreciere, recunoștință, admirație, sunt un fel de uși care deschid puterea iubirii. Cu cât exersăm asta, cu cât apreciem.
cum putem să apreciem? Că o să zicem, păi da, păi, uite da, că e criză, e... Apreciez lucrurile pe care le primești. Da. Gesturile pe care nu sunt corect, o grămadă de lucruri pe care chiar nu le avem. Chiar și bucățica asta de da. Dar dacă o să fim atenți, o să vedem că lucrurile pe care le primim sunt mai multe decât cele pe care nu le avem. Sunt mult mai multe. Deci, dar noi, mintea noastră are un obicei teribil, mintea omenească, să pună focus exact pe ce nu are. Dacă pe un covor e o scamă, mintea se duce la scamă și începe să bodogănească, vai ce mizerie este. În realitate, tu poți să te uiți, măi, dar camera curată, e frumoasă, nu? Sau, uite, acasă, găsesc o casă curată, plăcută. În primul rând, plină cu oamenii dragi, Maria. Plină cu oamenii dragi, da, dar eu pot să intru în casă și, nu știu, un bărbat intră în casă și zice, a, păi, dar nu mi-ai făcut mâncarea pe care o prefer eu. Păi iată, dar fii recunoscător și mulțumit că cineva te așteaptă cu drag acasă, că ți-a făcut totuși o mâncare. Nu trebuie să ți-o facă pe aia care îți place ție sau pe care ți-o durești tu, musai. Are Poaler o poezie scurtă, iartă-mă, zice, voi care intrați pe ușă și spuneți bună seara, voi nu știți ce înseamnă să intri pe ușă tăcând. Da. Și să nu-ți spună nimeni nimic, să nu te primească nimeni. Da. Deci asta e să învățăm să primim și să vedem părțile bune ale lucrurilor sunt mai multe, sunt mai ample, sunt mai puternice decât cele negative. Să ne învățăm să facem focus invers. Și asta ne poate aduce mai aproape de Dumnezeu și ne poate aduce, ne poate face mai buni, ne poate face mai iubitori pe noi înșine. Că de fapt pe noi trebuie să ne transformăm. Ăsta e sensul vieții. Treaba noastră nu e să îi schimbăm pe cei din jur. Nu e să noi nu putem. Eu nu am nicio putere să fac o schimbare în privința ta. Decât dacă tu vii să-mi ceri și eu pot să-ți dau lucrul ăla. Așa da. Dar dacă tu nu vrei o schimbare cu tine sau nu vrei să te ajut cu ceva, eu de ce aș vrea să te ajut? Că n-aș putea să fac lucrul ăsta. Singura persoană asupra căreia pot să lucrez sunt eu. Cu mine pot să fac și atunci eu trebuie să mă îmbunătățesc pe mine continuu. De fapt, ăsta e și sensul cărților de spiritualitate, e și sensul experiențelor lui Marius Schidel și sensul vieții lui și sensul vieții noastre. Să ne îmbunătățim permanent. Cu cât ne îmbunătățim, cu atât ne ducem pe drumul destinului nostru. Asta e destinul nostru, e să fim buni. Admirație. Cum o definești, Marius? Înțelegea faptului că din față vine numai Dumnezeu. În toate formele, inclusiv prin plăcere. Este prima experiență pe care am avut-o când am venit în viață, la 2 ani, acea cu măștile, dacă mai țineți minte. M-a scos tatăl meu afară să mă învețe să merg, și din față a venit un bărbat, s-a oprit în fața mea, a pus mâna la spate și a dat masca jos. Și a apărut Dumnezeu, care îl cunoșteam din lumea de dincolo, zâmbind la mine într-o lumină strălucitoare ca ai pulsa. Și după care și-a pus masca la loc, a venit o femeie și a aruncat părul în față și a dat masca jos și a apărut tot Dumnezeu. În partea dreaptă era un vișin și a lăsat crângile jos și în zona de trunchi a apărut tot el. După aceea a mai venit un cățel care s-a ridicat în două lăbuțe și și-a dat jos masca și era tot el. Deci prima experiență mi-a arătat de fapt că Dumnezeu este în toate. Înțelegerea acestui lucru este fundamental. De aceea m-a luat ierarhic cu experiențele. Noi nu credem că din față vine divinul pentru că îl împărțim pe bucăți. Nu se poate împărți în bucăți. Undeva și peste tot se spune, nu, Sfinții Părinți și în Biblie, Dumnezeu este în toate și nu există nimic care să nu fie El. Da, dar noi îl împărțim într-un Dumnezeu bun care ne convine și într-un Dumnezeu care nu ne convine, nu mai acceptăm. Că El vine, deci El în 15%, la distanță de 15% în spatele formei este numai El. Deci nu putem să acuzăm pe nimeni. E doar o problemă de etichetare. În momentul în care zici că ceva nu este bine, te lovești pe tine. Pentru că să nu judeci, că cu forța cu care judeci, fii judecat și chiar mai mare. Deci în momentul în care ai acuzat, îți vine din acuzația sunt forma unei neplăceri prin oameni. Deci nu se poate acuza, pentru că tot ce este în afara noastră este sub control divin. Deci nu sunt oameni în fața ta. Deci poți să spui un singur lucru, că
Dumnezeu, prin omul acela, i-a dat un rol, a venit pe tine constrângător ca să-ți distrugă ego, dar să-ți salvează viața. Și când înțelegi lucrul acesta, nu mai ai pe cine să te superi, pentru că este numai divinul peste tot. Deci doar e o problemă de a înțelege faptul că din față nu sunt oameni. Dacă își dă masca jos, oricare din noi, dar așa cum mă gândeam, că dacă ar fi făcut lucrul acesta acum, să, un om, omul din față, să-și fi dat masca, păi fugeam. Pentru că suntem așa de plini de materie și așa de legați de ea, încât șocul ar fi cumplit. Eu am pățit chestia asta la Paște. Cu o săptămână înainte am zis că nu există să coboare lumina de la Paște și aveam un plafar, a coborât o lumină din cer ziua, în amiaza mare, fără niciun pic de nor, deasupra mesei, o coloană de lumină pulsatorie care pulsa, cu o lumină foarte puternică și intensă. Am avut și martor la lucrul ăsta. Vreau să spun că am intrat în stare de panică, o frică cumplită, părul mi se ridicase în toate direcțiile și am vrut să mă ridic de pe scaun să strig, nu știu ce am vrut, că eram șocat și nu am putut. Și am intrat efectiv în panică. Deci în fața unor fenomene care intră în contradicție cu simțul nostru și obișnuința noastră, oricât de necredincios ai fi, devii credincios pe loc. Deci noi nu facem față acestor. Și din cauza asta mi-a arătat la 2 ani. Că dacă mi-a arătat acum, și eu cred că aș fugi. Dacă tu ți-ai dat masca jos. Da, ai dreptate, Marius. Bun. În concluzie, mai avem câteva minute. Maria, concluzii, Marius, concluzii. Tu de ce plângi, Maria? Nu știu dacă plâng. Așa pare. Așa pare, nu? Nu plec, nu. E frumos așa, sunt momente frumoase. Atunci de ce plângi de fericire, na? Să te întreb altfel. Nu știu. Te-a impresionat ceva? Ce te-a impresionat? Mă impresionează întotdeauna când aud povești, deși eu știu aia că eu am fost printre primii cititori experiența asta lui Marius cu... Dumnezeu care își dă masca da, jos. Cu măștile lui Dumnezeu, da. Da. Dumnezeu e peste tot și numai că nu-l vedem. Mai ales concluzie. Este foarte frumoasă această imagine. Da, este și foarte bine descrisă de Marius. E, da, foarte puternică imaginea. Adică imaginează să te întâlnești cu un cățeluș și că în spatele lui este strălucirea, iubirea divină. Și așa și este adesea. Adesea putem să vedem lucrurile. Important este să nu uităm asta. Da. De ce nu vedem? Pentru că suntem preocupați în mod exagerat toată ziua, de dimineața până seara, cu exteriorul. Și noi nu acordăm atenție lucrurile cel mai important, care este sufletul nostru. Dar nu ne convine, pentru că sufletul înseamnă jertfă de sine. Înseamnă să accepți ce-ți vine din față fără să te împotrivești, că vine de la divin, nu vine de la un om. Și nu putem să acceptăm lucrul acesta. Aici este toată blocajul. Dar există și forța răului, că chiar dacă depășim nu e problemă. Există și forța răului și atunci cum faci tu diferența? Că răul îți vine de la Dumnezeu sau răul îți vine de la diavol? Deci, ego-ul nostru are o gândire critică și acuzatoare sau judecată și atacul asupra exteriorului îți vine înapoi pentru că exteriorul e doar oglindă. Deci Dumnezeu doar îți ridică oglinzi. Niciodată omul nu este de vină, ci noi nu iubim suficient. Deci dacă noi am iubit orice ar fi, din exterior n-ar putea să vină decât iubire. Deci noi ne facem viața. Interiorul determină exteriorul, nu invers. Da, dar altceva te-am întrebat. Există și forța răului, ce există dintotdeauna. Și e doar definiția. Deci noi există conducem... diavol. Da, dar e noi. E la purtător. Se mai cheamă Satana, Antichristul, da. Și este noi. Este acest ego, adică interesul meu mai presus de toate. Am fost odată la un spital, la spitalul de cancer și o doamnă care stătea lângă mine mi-a zis, îmi pare rău că am ajuns în situația asta și îmi dau seama care este cauza. Am slujit prea puțin oamenii. Deci trebuie să înțelegi că ești o ființă comună și primul lucru care trebuie să-l faci de fiecare dată să pui bine celuilalt pe primul plan. Și este suficient pentru că te unești cu divinul. Este foarte simplu. Este El zice că sursa răului este incapacitatea noastră de a iubi și că atunci când avem puțină iubire vine și răul peste noi să ne arate asta. De fapt, el este o forță de conștientizare și răul. Pentru că n-am fi conștienți că greșim undeva, că facem lucruri greșite, că facem lucruri rele dacă n-am suferit. Suferința ne trezește.
E ca un, e un factor puternic de conștientizare și cred că e de la Dumnezeu. Nu numai, este chiar divinul. Deci, dacă nimic nu este în lumea aceasta, nu există fără să fie El, nu? Păi înseamnă că ele, noi nu credem și nu înțelegem că natura și exteriorul este neutru. Este indiferent la bine și rău. Nu se împarte, nu împartem bine și rău. Numai noi, pentru că raportăm la corpul nostru și atunci devenim subiectivi și ne apărăm, credem că suntem corpul. Dar dacă ne-am raportăm la interesul celorlalți, pe primul plan, dispare corpul. Până la un nivel în care uiți de tine, nu mai știi că existi și atunci devii una cu el. Nu te mai preocupi. Asta se aplică și celor despre care tu crezi că sunt dușmani. Și cred că te-am întrebat corect. Poate că ei nu sunt, doar tu crezi. Asta. Nu, este critica mea care îmi vine din față sub forma unei agresiuni. Eu dacă nu-mi critic și doar iubesc, îi oblig pe toți, pentru că Dumnezeu, fiind în exterior, El dă roluri. Oamenii iau doar roluri, nici nu știu ce fac. Vine asupra mea constrângător cu critica mea și mă lovește cu critica mea. Eu dacă nu-mi critic și nu judec, nu mă poate lovi nimeni. Deci puterea trebuie să fie la tine, nu în afară. Atâta timp când pui preț pe exterior și faci totul pentru interesul propriu, ai pierdut puterea. Da, foarte interesant. Adevărat că mi-era dor să vorbesc cu voi, că nu ne-am mai văzut de mult. Mulțumesc foarte mult. Nu uitați de lansarea cărților lui Marius Ghidel la Sala Dales pe duminică la ora 11, Maria? 15. La ora 15. Acolo vor fi și profesorul Dan Farca și compozitorul Gheorghe Iovu. Da. Zic bine, da? Cărțile o să le găsiți la editura Darana. Eu vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de noi în această seară. Le mulțumesc, desigur, partenerilor noștri de la Crown Plaza. Rămâneți cu Antena 3, vă așteaptă colegii mei cu știri, noi ne vedem sâmbătă la 23.